María Mirambera. Ce bine e, ce bine, că spicul este spic, că elefantul-i mare, iar iepurașul mic, mic, că e cocoș-cocoșul, ciracul este rac, că fluturașul zboară, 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 iar eu mă scald un lac, lac, lac. Ce bine că pământul se îmbârtelin mereu și nu se varsă apa și-n hăuna alunec eu, că am mai rămas un șipot. Și-un lac e mai curat și oglindește cerul, cerul, cerul cu stele presărat. Ce bine e, ce bine, ce minunat. Ce bine e, ce bine, ce minunat. Ce bine când albine cu flori se întâlnesc, când greierii în noapte cu stelele vorbesc, când ploaia jucă ușă cu fire de argint, îmi leagă cerul albastru, albastru, albastru de dulcele pământ. Ce bine e, ce bine, că mai apă-n lac, și cucu cântă cucu, și oachii oac, oac, oac. Și dacă aș vrea pe lună, eu aș fura cu un zmeu, că sunt pe lume basme, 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 și într-unul sunt și eu oachii. Ce bine e, ce bine, ce minunat. Ce bine e, ce bine, ce minunat. Ce bine e, ce bine, ce minunat. Ce bine e, ce bine, ce bine, ce minunat. Ce bine e, ce bine, ce minunat. Ce bine e, ce bine, ce bine, ce bine, ce minunat. Scăpărici, prietenul meu. Moache. A, n-am știut că ești tu. Iarăși. Ce obicei barbar, Moache, să-ți înghiți prietenii. Iartă-mă, iartă-mă. Am văzut ceva grozav. Vrei să vezi și tu? Hai. Hai. Ba, dacă nu mă înșel amintirile, sigur că de astea sunt chiar fetițele noastre. Fetițele noastre. Vorbești mulți căpărici. Sunt chiar fetițele noastre. Aia e. Da, fetițele noastre. Ce zi frumoasă, Omidei! Vai, băieți, cum m-ați speriat! Ștrângarilor! Salut, Oachi! Bonjour! Ah, Omidei! Ce e nou, scăpărici? Omidei! Ușurel, băiete!
Dar fetițele te-au recunoscut, Omide? Aia? Nu, nu, m-au uitat. Maria spunea, ce fluture frumos. Da, iar Mirabela? Sunt o mulțime din ăștia pe aici. M-au uitat, iar eu asta nu pot să suport. Nu pot să suport. Nu plânge, nu plânge. Nu mai plânge, Omide. Te rog, nu mai plânge. Omide, nu plânge. Te-a uitat. Asta nu se poate. Ah, Wacky, Wacky, de ce nu putem întoarce timpul înapoi? Să fie iar ca la început. E, ce-a fost, a fost. Nu se mai repetă. Noi ne putem doar aminti. Aia e. Atunci, să ne amintim. Atunci, să ne amintim. Bine, povestesc eu. Cu mine povestea și început. S-a întâmplat ca niciodată. S-a întâmplat a evea da. Acea zi prea fermecată, eu nici când n-o voi uita. Mi-amintesc chiar mândrul soare se oprise în cer vrăjit, căci la mine la izvoare cine credeți că a venit? Zâna, zâna pădurilor. Alac, alac. Primăvară, după vară, toamnă. Și după toamnă, iarăși iarnă. Și iarăși iarnă. E o rânduială a firii. Trebuie respectată. Mulțumesc, Wacky. Pentru ce anume? Asta o știe orice copil. Pentru darul tău? Ei, dar... pentru ce anume? Pentru care dar? Îi zic, când broscuțele pe lume nu sunt bune la nimic. E o minciună de îngheață apele. Îngheață apele. Îngheață apele. Thank you.
înghețat. Un izvor înghețat. Ai mai văzut tu vara un izvor înghețat? Un izvor de gheață. Dă-l naibii de izvor. Dă mingea. O broscuță înghețată. A înghețat sărăcuța. Este o broscuță adevărată. Hai să ne jucăm, Maria. A înghețat. Bună seara, Maria. De unde știi că mă cheamă Maria? Am auzit când te-a strigat. Mirabela, vino să vezi o broscuță care vorbește. Bună seara, Mirabela. Broaștele vorbesc? Poate fi vreun prinț fermecat. Da. Sunt fermecat, dar din păcate nu sunt prinț. Asta e. Mă cheamă Oachi. Cum s-a întâmplat, Oachi? Cum a înghețat apa? A venit țâna pădurilor, a băut apă și a zis: îți mulțumesc, Oachi, pentru darul tău. Și atunci am întrebat: pentru ce dar? Pentru care dar? Și ea s-a supărat foarte tare. S-a supărat. Uitați-vă. Nu înțeleg. La ce sunt bun? Nu înțeleg. Maria, hai să mergem acasă. Nu e bună? Nu. Mirabela, tu știi la ce sunt bune broscuțele? La nimic! Albinele dau miere, oile dau lână, găinile dau ouă și broaștele o răcăie! Nu se poate, și broscuțele trebuie să fie bune la ceva. Poate, da. Numai zâna știe. Maria, hai să mergem acasă! Nu pot să-l las pe Oachi. Să mergem la zâna pădurilor. Maria, fii serioasă! Noi să ajungem la zâna pădurilor? Aș merge eu, dar nu pot. Aia e. Auciu! Așa, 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 așa
Nu știu, la marginea pădurii. Ești om! La revedere! Mă întorc curând! Gata! Eu mă duc la zâna pădurilor. Maria, stai că vin și eu!
Sus stele mari, jos stele mici, noi suntem licurici. Sunt bucuroși, meci arici și greieri și furnici. Sunt bucuroși că prin poteci ați multe stele mici. Ard stele mari, ard stele mici, noi suntem licurici. Când toți clipesc, eu mă prăjesc. Iau foc pe loc, pe loc. Să azi chiar ca un pai, ce asta-i viață. Vai, ce ăsta-i trai. Asta-i licuriciul scăpărici. Sunt licurici. Fără sclipici, mă cheamă scăpărici. Sunt scăpărici. Dar n-am sclipici, dar n-am niciun sclipici. Plici, olo, aici. Prin apă plici, mai bine-aș fi aici. Ce licurici. Fără sclipici, ce fel de licurici. Când toți clipesc, eu mă prăjesc. Iau foc pe loc, pe loc. Să azi chiar ca un pai, ce asta-i viață. Vai, ce ăsta-i trai. Scăpărici, scăpărici, vină aici, băiatule, hai! S-a părut? M-a strigat cineva? Eu sunt prietenul tău, Wacky. Hei, Wacky, fetițele astea frumoase cine sunt? Fetițele? Aha. Mergem împreună la zâna pădurilor ca să-i ceri iertare. Dar ce-ai pățit? Ai, am spus o prostie și... Uite, ce mă fac? Mi-au înghețat picioarele. Ah, n-am înțeles. Și cum s-a întâmplat, Wacky? I-am spus zânei pădurilor că nu sunt bun la nimic. Și ea s-a supărat și m-a pedepsit. Dar un licurici fără sclipici. Aia e. Amândoi avem nevoie de zâna pădurilor. Numai ea poate. Eu cred că numai zâna pădurilor mai poate să mă ajute să-mi recapă strălucirea. Maria! Maria! Dă-le naibii de lichioane! Mirabela, nu se poate! Trebuie să-i ajutăm! El e scăpărici! Prietenul meu! Mirabela! Mirabela, gândește-te bine, Mirabela! Mirabela, sunt o broscuță înghețată! Mirabela, nu sunt bun la nimic pe lună. Mirabela, nu-mi face rău. Mirabela! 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 Mirabela, unde ești? Mirabela, unde ești? Mirabela! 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 Mirabela este o fată rea. Nu seamănă deloc cu tine. Scăpărici, nu e așa, Mirabela. Tu ești o fată bună. Nu este rea. N-ai dreptate, Maria. Mirabela s-a rătăcit. Mirabela nu s-a rătăcit.
Mi-e teamă pentru Wacky. Mirabela, îți promit să fiu cu minte Wacky, Wacky. Mirabela, fii atentă unde calci. Mirabela, Mirabela, te spun mama. Goastele nu sunt bune la nimic. S-a zis cu tine Wacky. Ajutor, ajutor. Aua. Aua. Maria, Maria, ajutor! Maria! Maria, ajutor! Maria! Maria, ajutor! Ajutor! Mirabela, Mirabela! Maria, Maria! Maria Mirabela, doi crini cu alte povești, sub cerul ca umbrela, alături de prieteni, ce bine să trăiești. Maria Mirabela, Mirabela, nu bea din apa aia, că nu-i bună. Ai auzit ceva? Ce? Parcă s-a auzit ceva. De ce râde oare? Că avem 1000 de picioare. Lasă râdă rău, îmi pare mie, că n-am și gurițe tot 1000. Hai da, hai! Ho, ho, ho! Hai! E haială! Este bine! Vitamin. Așa viața ne convine, să mâncăm cum se Omite! Omite! Lumina ochilor mei! Rege al tuturor omiților! Nu vă temeți! Fica Măriei tale se află aici! Omite! Tocmai a luat al treilea micul dejun! Omite! Omite! Fată bună și frumoasă! Nu strânge în pumnul tău lumina ochilor mei, redă bătrânului tată pe fetița lui și sunt gata să-ți îndeplinesc orice dorință. Mirabela, fii bună și lasă-o pe Omite la tăticul ei. Îi dau drumul dacă pleacă toate omizile de aici.
Oh, Michel! Oh, Michel! Dragostea mea! Noi. Au salvat pomul, da. Omizile vor muri. De ce să moară omizile? Vor muri toate de foame. Și atunci ce să facem? Să moară copacul sau omizile? Omizile? Fată bună, fată frumoasă, nu mai râde de noi. Ce putem mânca mai bun decât o frunză fragedă? Polen de flori. Papa, nectar de flori. Și cu sos picant. Tu, fată frumoasă, râzi de noi. Suntem urâte. Și ne târâm. Gura! Papa, mi-ar face mare plăcere și-aș mânca cu poftă nectar de flori. Polen de flori, pentru că voi sunteți fluturi. Umide, fata mea, dar noi n-avem aritioare ca să spurăm. Fata mea! Oh.
comandă la mine. Învârtiți-vă și zburați, copii, zburați. Și noi, înainte de a fi bruscuțe, eram niște mici mormoloci. Nu știam asta. E, cum să-ți explic? E un al naturii lucruri ceva. După fulger tună, tună. Și după tunet ploaie sună. După ploaie naște floare. De mătase. Vezi căpărici? Și omizile sunt bune la ceva pe lumea asta. Asta e problema. Lasă asta acum. Pui. Ce s-a întâmplat? Nenorocire! Fata mea nu poate să zboare. Oh, Omide! Ce dramă! Mi-e frică! N-am curaj! Nu pot să zbor! Îmi pare foarte rău de ea, săraca, dar întârziem la zâna pădurilor, dragă Maria. Nu pot. Fete bune și frumoase, luați-o cu voi. Fie-vă milă de un tată bătrân, vă rog, luați-o. E o zână bună, zâna pădurilor. Este o zână bună, Omide. Faceți cunoștință. Toți avem nevoie de zâna pădurilor. Mă numesc Wacky. Ah, ce bine îmi pare de cunoștință, Omide. Acum ai luat o notă bună. Treci în banca ta. Thank you.
Păi știți cine-i moșul acela? Este moș timp, acela care măsoară timpul. Aia e. Aia e. Ce s-a întâmplat, Oaghi? Ce s-a întâmplat, Scăpărici? Ce s-a întâmplat? Oaghi! Oaghi, tu știi ce e? Scăpărici spune ceva? Oh. Ai. Aie, e miezul nopții, s-a zis cu noi. Oh. Nu! Ai dreptate, Oaghi. Se face ziua. Oh. Oh. Am să rămân cu picioarele înghețate toată viața. Am să mor. Adio, Scăpărici. Dar nu mai avem timp. Vreau să-ți fac eu rost de timp. De unde? De la moș timp. Maria, vino! Cine sunteți voi? Pe mine mă cheamă Mirabella. E un nume foarte frumos. Dânsa e sora mea, o cheamă Maria. Avem o treabă foarte importantă. Importantă? Trebuie să ajungem la zâna pădurilor. Zâna pădurilor. Omide nu poate să zboare. Scăpărici, ia foc. Iar Oaghi i-a înghețat. Ei, și? Oaghi zice că n-avem timp. E cam târziu și la ora asta copiii dorm? Dar te rugăm frumos, oprește puțin timp. Ce? Dăm fuga până la zâna pădurilor și ne întoarcem înapoi. Să-ți oprească timpul? Puțin, puțin de tot. Rugăm frumos, moș timp, puțin, puțin de tot. Nu se poate. 5 minute. Nu pot, nu pot. Nu pot! Nu pot! Nu! Și-ar împietri copilor foc, aer, apă, o fi furmică și luceafăr! E rânduiala firii să fie așa cum sunt, iar timpul, dragă fată, nu le poți opri nici cât. Asta se poate în bazme. Aievea, nu! Păi da, în baz. Rămâi și cind un pic. Nu se poate, nu! Nu mai plânge, Maria. Nu vreau, nu vreau. Rămânem aici. Întoarceți-vă acasă. Dormim aici. Doarmă frunza plopului și
va secundă. Dormă frunza plăbului și ochiul pădurilor. Am venit cu Oachi, Scăpăriciu, Țâna pădurilor. Tu dormi? Țâna pădurilor. Tu dormi? Și animalele, numai noi umblăm așa.
așa, aiurea. Și zâna pădurilor. Da, și ea. Ce facem? Am încurcat-o. Se trezește. Lasă, lasă să trezească. Ce s-a întâmplat? Nimic. Discutam. Tocmai am vrut să luăm un răspuns de la dumneata. Un răspuns de la mine? Da, vreau să știm dacă oprești timp. S-o oprești timpul? Da, acum nu. Nu mai e nevoie. Mulțumim. La revedere, la revedere, la revedere. Așa. Mulțumim. Treci la locul tău. E o rânduială a firii. Iarna, primăvara, vara, toamnă. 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 Și zâna pădurilor. Zâna păduri. Maria, Mirabela, ce-i cu voi aici? Trebuia să fiți în pat. Oachii nu poate să miște piciorușe. Scăpăricii ia foc. Chiar omindei n-are curaj să zboare. Te rugăm frumos, ajută-ne. Vara a răcit, iarna are temperatură. Nu pot, n-am timp. Trebuie să fac repede un ceai. Repede, repede, trebuie să fac un ceai. Nici apa nu curge. Maria, hai să facem noi ceaiul. Dar trebuie apă. Hai să luăm apă. Hai. Las că aduc eu apă. Aprind eu focul.
mine tu zbor! Ai văzut, omite? Până și un fluture zboară dacă trebuie. Scăpăriți, iar ție o să stau niște pantofiori mici, bătuți cu pietre nestemate. Aua, aua! Maria Mirabella, doi crini cu ochi de povești, sub cerul ca umbrela, alături de prieteni, ce bine să trăiești. Maria Mirabella, cel ca umbrela, alături de prieteni, ce bine să trăiești. Să cel ca umbrela, alături de prieteni, ce bine, ce bine, ce bine să trăiești. Ce bine, ce bine, ce bine, ce bine. Maria Mirabella, copii cu ochi de povești, sub cerul ca umbrela, alături de prieteni, ce bine să trăiești. Maria Mirabella, sub cerul ca umbrela, alături de prieteni, ce bine să trăiești. Sub cerul ca umbrela, alături de prieteni, ce bine, ce bine, ce bine să trăiești.